Recuperează foarte bine Liviu Gane, acum Adrian Cristea. Adrian Cristea în dreapta la același Torje, învăluie și Homei. Torje trage spre poartă. Gol! Dinamo! Gol! Gabi Torje! Golazo Ștefan cel Mare! Torje marchează un Eurogol și Dinamo revine de la 0-2, 3-2 negul cu Rapid. Este momentul în care Marius Șumudică, dacă ar putea, ar cere time-out. Echipa sa este căzută pur și simplu. A luat 3 goluri în doar 14 minute. Rapidul Dinamo în avantaj după un super gol marcat de Gabi Torje. A avut Rapidul 2-0, acum este 3-2 pentru Dinamo. Super gol marcat de Torje. Este poate golul acestui debut de sezon în Liga 1. Și iată prima schimbare la Rapid. Iese Bojovi și locul său intră brazilianul Casio. O minge teleghidată pur și simplu de Torje, un cross perfect în vinclu. Bornescu să fi vrut și n-ar fi avut ce face. La repriză încearcă